Bă, dar mai vine ăla. A zis că vine, vine. Păi să vină în mea, încă mă dioptriile lui. Bă, dar tu chiar nu te-ai săturat de tine așa? Îl așteptăm pe om, a zis că vine, o să vină. Ce mea? Numărăm 70 de oi frecate de grăniceri. Paraziții 2004 la Caterinca, așa, milionar de weekend. Da. Mă poți privi cu admirație, te rog de jos în sus, căci milionul meu de parai mă face mai frumos. Ți-am spus, redus la ceea ce sunt fără ceea ce am. Ai să vrei să mă măsori până la ultimul ban. Te văd praf staționând în stație la tramvai. Stai, căci high life înseamnă să stai o viață high. Sunt efectiv dușmanul tău instinctiv, fără simțul binelui colectiv sau doar un nativ naiv. Îmi plimb în șuturi finele, căci sunt un excentric. Gândesc egocentric, ca un domn autentic. Ai o șansă în viață, aruncă-te în față, șterge gândul că există șansa să-ți rup degeaba gâtul. O ard la tot, totuși spun lucruri serioase, că cele mai mari decepții în viață par catericoase. Voi intru în case ca frigul în oase, chiar dacă-i vară, decartând opera mea bizară. Urmărește-ți visul, nu te lăsa urmări de vis. Dacă visezi, nu te frici. Nu ți-am zis? Vreau să am bani, bani mulți. Vreau să am bani, bani mulți. Ce? Nu mai sunt bani. Și să înțeleg, bă, băieți, voi ați văzut multe filme de alea cu... Hai, terminați cu prostile, da? Apucați-vă de muncă, apucați-vă, mă, de muncă, mă, dacă stați degeaba, începeți să inventați idei. Visez la aur, Mercedes-uri, conturi, vile, nu blocuri, droguri fine, trase în linii, nu bile pentru tine. Femei sofisticate, bijuterii, nevastă să nu fie curvă. Viața e distractivă doar dacă ești senil, bă. Verifică semnele, ce zi se dau plouă, cu bani deschide umbrelele. Cum ca lumea să nu fie frig în casă dacă frig caloriferele. Când simți miros de bani, de bale, te duci la vale. Când o să fii pe moarte, din puțini mei bani, îți cumpăr eu portocale. Alergi după bani mereu, chitros mereu, ca un evreu. Te-ai apucat deja de karate, de frică să nu te bate Dumnezeu. Ți-au luat ochii banii, ești acru, vezi un lucru sacru. Nu știu ce ai în cap, probabil am să ți-l spar să aflu. Ai impresii de gentleman, ai, dar creier n-ai. E adevărat că ești milionar, băi, boule, dar ești milionar în lei. Vreau să am bani, bani mulți. Vreau să am bani. Eu sunt satâr, fane satâr, da? Ai făcut comandă? Cumperi. Vreau să am bani, bani mulți. Nu înțelegi că sunt anumite lucruri care fac o femeie să se simtă marv. Într-o zi bogat. Ce credeai, mă? Că o să stau să joc barbu toată viața cu voi? Să-mi dai tu o firmitură ca la Miluci? A? A vrut să fie slugă, a murit ca o slugă. Eu-s de acțiune, bă, înțelegi? Tu ești depășit, băi. Ce faci, mundigen? A luat bonusul. E cu voi?